No, bun, începem. Salut, numele meu este Lupșa Dragoș, Salut, numele meu este Lupșa Dragoș, am 18 ani și sunt în domeniul sportului de peste 13 ani. Unii dintre voi poate mă cunoașteți de la câteva show-uri la care am apărut, Ninja Warrior în 2018 și acum în 2020 am apărut cu echipa mea Flux la România au Talent. O să las un link în descriere să vedeți tot numărul. După cum ați văzut din titlu, o să încerc să vă iau cu mine într-o zi în care o să arăt fiecare masă pe care o să o mănânc și ironia sorții face ca această zi să fie și prima mea zi la care am trecut pe de la un stil vegetarian la un stil vegan. Am fost vegetarian timp de 6 luni aproximativ, mai mult sau mai puțin, și azi m-am hotărât să trec pe stilul vegan. Sper că acest videoclip să vă ajute, să vă dea o idee de ce puteți mânca pentru perioada în care vreți să slăbiți sau să fiți pe definire. Și da, chiar dacă mâncați carne, cred că puteți ajusta destul de ușor mesele cu dieta voastră. Nu vă mai rețin și hai să-i dăm drumul. Acum ce m-am întors de la alergat, mi-este foarte foame, hai să-i dăm drumul cu mic dejun, nu? Bun, deci pentru micul dejun o să avem nevoie de 100 de grame de tofu, niște roșii sherry sau oricare alt tip de roșie, aproximativ vreo 70-80 de grame de ciuperci, cam 3-4 ciuperci cred. Era să uit, mai avem nevoie de 2 felii de pâine. Pe lângă asta o să mai adaug, o să-mi fac un mic shake, dar îl las mai târziu, o să-l arăt și pe acela. Și da, haideți să facem tofleta. Iar pentru shake o să avem nevoie de 100 de ml de lapte de soia, 50 sau 70 de grame de fructe de pădure congelate și pentru un adaos de fibre, consum destul de multe fibre pentru că avem nevoie de ele. Recomand de la Cana, sunt fibre din semințe de cânepă. Dacă nu aveți acestea, puteți folosi la fel de ușor un măr sau oricare alt fruct care are o cantitate de fibre destul de mare. Deci, ca să răspund la toate miturile legate de vegetariani sau vegani, că nu au de unde să-și ia suficientă proteină și că renunțăm la gust odată ce renunțăm la carne, e un mare bullshit. Deci, macronutrienții pentru această masă: 452 de calorii, 32 de grame de proteină, da, 32, 49 de grame de carbohidrați, 8 grame de fibră, ceea ce este super ok. That's all, folks. Și cam așa arată masa de după antrenament. Aproximativ 100 de grame de cartofi la cuptor, 30 de grame de șnițel de soia, 150 de grame de un mix de legume, ceea ce ne duce la 300 de calorii, 20 de grame de proteină, 43 de grame de carbohidrați și 1 gram de grăsime. Antrenamentul, deși n-am pus multe, nu prea am pus multe cadre, a fost un bad day, n-a fost o zi prea reușită, dar asta e. Am încercat cât am putut să fac multe holduri,
pentru Maltese, după cum am spus, am făcut și cu banda. Am încercat și câteva holduri de planșe, dar nu știu, mi-am simțit umerii destul de slăbiți azi. Și da, să revenim cu masa următoare. Bun, și ca și ultimul masă o să avem un polish făcut din ovăz. O să avem nevoie de o banană, 75 de grame de ovăz, niște căpșuni congelate și lapte de soia. Deci toată șmecherea la acest porridge este să las să se încălzească, de obicei pun capacul peste și după o să amestec chiar înainte să se fiarbă apa. Și magie. Asta este ultima mea masă de pe ziua de azi. Sper că v-am putut ajuta cu ceva. Și ăsta am fost eu. Poate ne revedem, poate nu ne revedem, cine știe dacă o să mai fac vreun videoclip. Asta e. Ciao!